Bun găsit, dragii mei! Bun găsit la citirea zilei de vineri 3 noiembrie. Este citirea pe zodii și vă readuc aminte, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. Eu voi începe cu zodia Berbec. Haideți să vedem cum începem weekendul. Berbecii, treiul de bâte. Treiul de bâte vine aici cu o posibilă deplasare pentru voi, o călătorie. Sunt niște planuri de viitor, liniștitoare, aș spune eu, pentru mulți dintre voi. Dacă veți pleca într-o călătorie, e posibil să fie o călătorie din aceea în care vă reîncărcați bateriile. Ei bine, pentru alții dintre voi, posibil să fie niște planuri de viitor în care credeți, care cumva aduc mai multă putere și credința că lucrurile vor ieși exact așa cum voi vă doriți. Dragii mei, posibil ca aceste planuri de viitor pentru unii dintre voi sau deplasare, dacă aveți, vine în urma unei împăcări. Poate fi vorba și de o eliberare a trecutului tău pentru aceia dintre voi care ați avut un trecut nu tocmai favorabil. Aș spune eu că este ziua în care vă uitați cu încredere spre viitor, spre o viață mai bună de acum încolo, pentru că Marea Preoteasă vine aici și va scoate la suprafață anumite secrete pentru unii dintre voi, care vă fac sau vă ajută să fiți încrezători. Este posibil ca mulți dintre voi să aveți multe conștientizări, revelații care vă pot face să aveți încredere în acest viitor, să vă liniștiți sufletul. Iată și entuziasmul ce vine cu aceste planuri. Este, dacă vreți, un proces de vindecare pentru mulți dintre voi. Dacă cumva v-ați împăcat sau vă împăcați cu o persoană, e posibil ca aceste zile să fie unele vindecătoare, cu clarificări, cu vulnerabilizare, cu conversații sincere între tine și acea persoană. Bineînțeles că odată cu această apropiere emoțională poate fi vorba și de un plan de viitor împreună. Iată, așa cum am spus, este o zi fericită pentru mulți dintre voi, cel mai probabil împăcarea cu o persoană care vine către voi vă aduce din nou putere, energia de care aveți nevoie să priviți viitorul încrezători și multă bucurie se anunță pentru berbeci în această zi. Așadar, dragilor, se pare că este o zi fericită în care veți conștientiza bucuria, fericirea, ce vă dă vouă bucurie cu adevărat în viață. Și, bineînțeles, vine să vindece o inimioară rănită. Ieșiți din zona de confort, este sfatul pentru voi. Cu alte cuvinte, uitați acel trecut, ieșiți din starea de victimă, ieșiți din suferința pe care ați avut-o până acum și aveți credința că totul se așează exact așa cum e mai bine pentru toată lumea. Posibil ca mulți dintre voi să nu știți foarte multe și de aceea să existe atât de multă suferință, dar Marea Preoteasă vine să-ți dea jos vălul acela pe care îl ai pe ochi. Și odată ce vei vedea mult mai clar lucrurile, bineînțeles că vei crede mai mult în viitor. Dragilor, e vorba de o zi în care dorințele tale pot deveni realitate. Este o zi în care sunt sigură că vei avea o mare bucurie. Sunt nerăbdătoare să îmi povestiți și mie ce vă va bucura în această zi. Mergem mai departe cu zodia Taur. Haideți să vedem cum încep weekendul Taurii. Vineri 3 noiembrie. La Tauri avem aici treiul de monede. Se încheie o colaborare, poate pentru unii dintre voi, sau se transformă o colaborare. Poate fi vorba de o relație, poate fi vorba de un parteneriat pe care tu îl transformi sau îl închei, pentru că văd aici și niște certuri. Poate reușești să închei orice discuție în contradictoriu cu aceste persoane.
Este posibil ca unii dintre voi să fiți implicați într-un trio emoțional care devine din ce în ce mai greu pentru voi și să vă doriți încheierea. Ei bine, dragilor, se pare că aveți aici o susținere din partea regelui de monede. Deveniți mai realiști, mai pragmatici, deveniți, ca să spun, mai înțelepți odată cu această transformare. Ei bine, regretați aici foarte multe lucruri din trecutul vostru, dar este o zi în care înțelegeți că e nevoie de un punct și de la capăt, pentru că moartea asta ne arată, și vă văd foarte, foarte hotărâți, susținuți de acest împărat să preluați conducerea vieții voastre și să faceți schimbările necesare. De parcă în această zi conștientizați că vă este greu în parteneriatul în care sunteți, în relațiile pe care le aveți, poate la jobul pe care îl aveți, și că e nevoie acolo să vă impuneți punctul de vedere, să preluați conducerea, să fiți cu adevărat un lider, ca să nu mai ajungeți în situații regretabile așa cum ați fost în trecutul vostru. Cavalerul de monede vine, aș spune eu, la momentul potrivit, atunci când tu ai nevoie. Poate ca să ieși din acest parteneriat, e nevoie de bani, să începi o altă afacere, sau poate ai nevoie practic de, nu știu, un alt job, o altă ofertă ca să poți să renunți la parteneriatul actual unde lucrezi acum, da? Cert este că toate parcă se așează și te ajută să faci această transformare. Toate vin la momentul potrivit și îți aduc o mare, mare bucurie. Dragilor, este o zi plină de succes, o zi în care pui punct unor situații compromițătoare, pentru că văd aici multe compromisuri pe care poate le-ai făcut, dar ele, bineînțeles, au adus din ce în ce mai multă greutate pe spatele tău. Vei pune punct și o vei lua de la capăt, foarte hotărât sau hotărâtă să-ți schimbi viața. Și cumva universul complotează în această schimbare a ta. Ei bine, e nevoie și de o viziune diferită, adică să-ți schimbi percepția despre oamenii din jurul tău. Pentru că, indiferent ce crezi, bine sau rău, universul va face în așa fel încât să-ți dea dreptate. Cel mai probabil e o zi în care percepția ta despre cum stau lucrurile se va schimba total. Iată un mare da la această schimbare ce se anunță pentru tine. Este cu siguranță o mare, mare transformare și din nou vorbim despre dorințe. E bine, posibil ca și la voi aici să fie o zi în care pornești pe drumul împlinirii dorințelor tale. Cel mai probabil ai trecut printr-o perioadă în care te-ai întrebat ce-mi doresc cu adevărat și de aici hotărârea de a merge către ceea ce îți dorești tu cu adevărat. Ai ajuns la concluzia că nu te împlinește parteneriatul în care ești la ora actuală și simți nevoia de o transformare. Bun. Mergem mai departe, dragii mei, cu Zodia Gemeni. Haideți să vedem la Zodia Gemeni care este mesajul zilei de vineri. Aici văd că sunteți foarte mulțumiți de un nou început. Mulțumiți poate că se face dreptate în viața voastră, că se echilibrează viața voastră. Poate vorbim de niște bănuți care vin să îți aducă mai mult echilibru. Vorbim aici de posibilitatea de a manifesta poate un nou început care te ajută să vindeci ceva din trecutul tău. Dacă tu te știi că ai avut probleme cu banii, dacă știi că ai avut probleme în relațiile tale, să știi că această zi îți poate aduce o ocazie nouă să rezolvi acea problemă. Vei fi foarte mulțumită și zic eu că primești și ajutorul nesperat de la oamenii din jurul tău. Avem aici mai multe cărți de curte, pot fi gemeni, balanțe, vărsători, pot fi persoane în zodii de foc, dar avem și pământul, da? Capricorn, Taur, Fecioară. Ei bine, cumva parcă vin către tine, unul îți spune ceva ce tu aveai nevoie să auzi, unul vine și îți dăruiește ceva ce tu aveai nevoie să poți să manifesti acest nou început.
parcă se face dreptate în viața ta. Dacă până acum ai fost într-o situație în care ți se părea nedrept ce trăiești, să știi că astăzi vei vedea că lucrurile se îndreaptă radical în viața ta și vei fi foarte, foarte încântat, încântată. Roata norocului vine să schimbe situația ta la 180 de grade. Poate acum ești încă în energia treiului de spade. Să știi că se va schimba situația. E foarte important ca tu să ieși din acea energie, pentru că este o energie joasă din care e puțin probabil să atragi acest nou început. Iată, prosperitatea vine spre tine, dar e foarte important ca tu să crezi în acest lucru. Dragilor, indiferent de situația supărătoare pe care o trăiți, să știți că ea se poate rezolva. Cu cât crezi mai repede în rezolvarea ei, cu atât poți să treci peste moment. Dumnezeu e mare și El le rezolvă întotdeauna pe toate. Mergem mai departe cu Zodia Rac. Ia să vedem la Zodia Rac care ar fi mesajele pentru aceștia. Puterea. Văd că vă gândiți cum să vă luați puterea înapoi sau să vă recâștigați puterea ca să fiți mai abundenți, mai prosperi. Treiul de bâte ne arată aici pentru unii dintre voi niște planuri de viitor. Eu cred că aveți aici de programat sau de organizat o călătorie. Poate nu neapărat o călătorie fizică, cât un drum de rezolvare a unor probleme. Este, să știți, ziua în care veți ajunge la niște concluzii. Cumva aceste concluzii vă vor ajuta să sperați că așa se rezolvă problema voastră. Poate e o problemă de relații, poate e o problemă la bani, poate e o problemă cu jobul vostru. Să știți că în această zi chiar lucrurile se pot transforma radical. Se încheie aici o energie a turnului, se încheie o perioadă destul de dificilă, vedem treiul de spade. Cel mai probabil ceva s-a întâmplat aici la tine, de-ai simțit că ți-a luat cineva preșul de sub picioare. Te-ai dezechilibrat, lucrurile păreau că o iau la vale. Dar să știi că se încheie acest lucru. Avem două cărți aici, moartea și lumea ne arată o încheiere de ciclu, poate ciclu karmic, poate un ciclu de 7 ani, de 9 ani. Ele se încheie și ne dau voie să începem etape de viață noi. Posibil ca unii dintre voi aici să fiți mai conștienți că vă este mai bine pe cont propriu. Pentru că am aici 9 de monede, îmi spune că începi să ai mai multă încredere în tine. Îți iei puterea înapoi, mai ales dacă consideri că puterea ta consta în vreo persoană sau în banii tăi și așa mai departe. Pentru că de multe ori punem preț pe altcineva sau pe altceva în loc să punem preț pe noi și să credem că ne descurcăm indiferent de situații. Ieșiți din zona de confort și voi, dragilor, pentru că totul se schimbă. Iată, da, aveți aici un răspuns mare pentru aceia care poate ați avut o întrebare. Da. Situația se schimbă, e o abordare diferită, e, dacă vreți, o percepție diferită a situației tale. Fii generos, dă din puținul tău și vei vedea că viața ta va fi mult mai abundentă. Știți că există acea vorbă, dă și vei primi. Întotdeauna, indiferent despre ce este vorba, că dai bani, că dai respect, că dai iubire, întotdeauna e foarte important ca noi să dăm și mai apoi și primim. Mergem mai departe cu Zodia Leu, dragii mei. Haideți să vedem. Vineri, 3 noiembrie, soarele. Ce frumos aici, se pare că o mare, mare bucurie pentru lei. Magicianul ne poate arăta o atracție foarte mare, o magie care se întâmplă în viața ta. Poate să ne arate aici o șansă la care nici nu sperai. Dragilor, aveți niște cărți minunate, 6 de bâte, îmi arată aici o împăcare, mi arată o victorie, un succes, poate fi vorba de o împăcare, de o eliberare a trecutului tău,
de o renaștere, dacă vreți, pe care o aduce soarele în viața voastră. Treceți peste toate regretele, peste tot trecutul care a adus multe neplăceri în viața voastră. Ei bine, e o reconectare, o reechilibrare a unei relații, cel mai probabil, o relație semnificativă din viața voastră care vă poate aduce la această fericire, senzație de bucurie. O situație cu foarte mult potențial, poate unii dintre voi vă împăcați cu cineva și treceți cu relația la o etapă superioară, poate vă doriți să o oficializați. Este, dacă vreți, o modalitate prin care puteți bate palma să vă înțelegeți diferit de cum v-ați înțeles până acum cu aceste persoane sau această persoană. Posibil ca unii dintre voi să vă gândiți aici la un succes în afacerea voastră, parcă vă înțelegeți de minune cu partenerii voștri de afaceri, dar cu doiul ăsta de cupe aș spune eu aici că vă reconectați emoțional cu o anume persoană din viața voastră. Este poate pentru unii dintre voi o persoană nouă, pentru alții dintre o persoană nouă care vă poate ajuta să vă eliberați de trecutul mai puțin plăcut, așa cum am spus, dar cu siguranță este o manifestare. V-ați dorit să se întâmple lucrul ăsta și iată că se întâmplă, da? Este o zi minunată, aș spune eu. Ei bine, dragilor, fiți obiectivi. Justiția vorbește clar aici despre a fi capabil să vezi situația din toate punctele de vedere. Simt aici că acest mesaj cumva este pentru aceia dintre voi care poate încă aveți resentimente legate de trecutul vostru. Este o situație foarte importantă cu impact major pe aproape un an de zile de acum încolo. Dragilor, momentul prezent vă poate ajuta să vă eliberați de trecut și să nu vă mai gândiți la acel viitor. Trăiți această bucurie, această zi, eliberându-vă de tot ce a fost în trecut și lăsați viitorul că se conturează el singur în funcție de starea ta din prezent. Da, foarte frumoasă citirea la lei. Mergem mai departe cu zodia Fecioară. La Fecioare avem pajul de cupe, o invitație, socializare, care văd că va aduce liniște, mulțumire. Poate fi vorba de o îndrăgostire pentru unii dintre voi, dar bineînțeles că nu toată lumea se gândește la iubire. Pentru alții dintre voi poate fi vorba de o invitație care vă schimbă percepția față de o persoană. Poate, nu știu, te-ai gândit că nu o să te invite la petrecerea de ziua ei, prietena ta. Și iată că această invitație vine. Văd că ești foarte încântat, încântată de această invitație. Te liniștește și cumva parcă vine ca o dovadă că ești dorit, că ești apreciat, că ești iubit, iubită. Da? Este, dacă vreți, o schimbare de percepție foarte importantă pentru voi, care va aduce o reuniune cu bucurie. Este un succes, este o situație în care ești foarte încrezător că de data asta o să fie foarte, foarte bine pentru tine. Simt că această etalare cumva e pentru unii care întâlniți o persoană nouă, total diferită de ce ați avut până acum și parcă vă conectați, dacă vreți, încă de la început. Îți dă încredere mult acea persoană și știi că vei avea parte de o reușită cu acest om sau femeie, bineînțeles. Fă ce îți dictează inimioara ta sau ce îți spune ție intuiția. Ascultă intuiția ta. Eu cred că tu intuitiv știi despre ce este vorba și cred că bucuria ta vine din faptul că simți că persoana asta este diferită de ce ai avut tu până acum. Și o persoană care reușește să-ți schimbe percepția. Nu știu, să spunem că până acum aveai impresia că toți bărbații sunt nu știu cum. Da? Persoana asta intră în viața ta și o să schimbe total credința.
Ești în siguranță. În această zi, cred că vei avea acel sentiment că de data asta ești în siguranță lângă acești oameni sau lângă acest om. Așa cum am spus, ți se va schimba total, radical percepția despre ce înseamnă iubirea, despre ce înseamnă un om cu suflet blând. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Balanța. Balanța, vineri 3 noiembrie. Văd că vă gândiți să luați o decizie, să nu mai așteptați, poate. Mulți dintre voi așteptați de ceva timp, poate un rege de spade, Gemeni, Balanță, Vărsător. Haideți să vedem despre ce este vorba. Regina de monede este cea care e mereu dispusă să facă tuturor pe plac. Vă gândiți poate la această atitudine a voastră, vă gândiți poate la o mamă, vă gândiți la o soră, o persoană blândă din viața voastră, poate e chiar persoana cu care vă sfătuiți legat de banii voștri, de independența voastră. Văd că îți cauți niște răspunsuri tu aici. Eu cred că mulți dintre voi vă gândiți, mă, ce să fac? Să aștept să mă împac cu cineva sau să merg mai departe cu viața mea? Văd că ești tare nehotărât, nehotărâtă. Poate circumstanțele din această zi te fac să cântărești bine situația ta. Poate te gândești că intri din nou în acea relație, dacă e vorba de o împăcare, și va trebui iar să faci pe regina de monede sau regele de monede, să fii cel care se sacrifică pentru relație. Ori tu cred că ești într-un stadiu în care ai mai multă încredere în tine decât ai avut până acum și parcă îți dorești totuși un alt fel de tratament. De aceea te văd foarte mult că vei analiza situația ta. Hai să vedem un sfat pentru tine, să-ți asculți intuiția. Dacă ai de-a face cu un rege de spade și e vorba de o relație de iubire, destul de dificil să faci regele ăsta de spade să simtă și să aibă milă sau să aibă compasiune vis-a-vis de tine. Vezi că ai și un răspuns aici de da. Eu sunt sigură că exista o întrebare. Cred că ți-a răspuns aici la întrebarea ta. Este doar un atașament, iată, dragilor. Poate este un mesaj care vă ajută. Dacă voi încă cântăriți situația, deși știți că nu v-a fost bine, gândiți-vă că poate este doar un atașament și ai recomandarea aici să eliberezi acest atașament. De multe ori rămânem atașați în niște relații sau de niște oameni care nu ne merită atașamentul, nu ne merită bunătatea noastră. Și ne e greu să rupem. Bun, mergem mai departe cu zodia Scorpion. La Scorpioni, pentru ziua de vineri, cinciul de spade vine cu un blocaj din cauza unei dispute, să spunem, sau a unei discuții în contradictoriu cu cineva. Dar ai putea să... Eu cred că tu ții prea mult aici să-ți faci dreptate. Și cu cât ești mai reținut sau reținută, cu cât ești dispus să faci compromisuri, să păstrezi poate, nu știu, să păstrezi un anumit standard sau... eu cred că lași mult de la tine ca să-ți fie bine. Poate la muncă, poate acasă. Cert este că lucrurile la un moment dat aici se blochează, nu prea mai știi ce să faci. Te cerți în această zi cu persoana respectivă și cred că îți vei pune întrebarea, oare merită? Merită să stau să aștept? Nu cumva trebuie să iau eu o decizie? Și cred că mulți dintre voi sunteți așa într-un punct în care vă gândiți dacă e cazul să... dați o șansă și să mai stați în această situație sau ar fi cazul să îți vezi de treaba ta. Eu văd aici că vă gândiți foarte mult să încheiați povestea asta, pentru că e din ce în ce mai îngrijorător faptul că nu ajungi la
un acord cu această persoană. Poate să fie o persoană de acasă, poate să fie o persoană de la muncă, dar e o zi în care te frămânți. Bă, ce fac? Ce fac? Că eu am lăsat de la mine destul. Cât să mai las de la mine? Chiar dacă am eu interese, chiar dacă știu că relația asta are un potențial, parcă am lăsat prea mult de la mine ca să ne fie bine. Ei bine, cărțile te sfătuiesc să ai răbdare și să lași lucrurile așa cum sunt în prezent. Este timpul și momentul perfect să alegi o direcție nouă. Și nu cred că se referă musai la a pleca din această relație, ci să încerci o abordare diferită. Te poate ajuta o abordare diferită. Iată și la tine, este un atașament. Cu 4 de monede sunt sigură că este o persoană la care ții, poate e o situație de care ții, că ți-e bine cu împărăteasa, îți e bine în acel loc, dar parcă te compromiți prea mult pentru ceea ce îți face ție bine și la un moment dat ajungi să te întrebi, mă, oare merită sacrificiul meu toată treaba asta? Da, deci, dragilor, se pare că suntem puși la încercare zilele astea. Mergem mai departe cu zodia Săgetător. Ia să vedem săgetătorii ce mesaj au. Wow! Voi aici rămâneți mască într-o situație, vă blocați pur și simplu. Ceva din viața ta se încheie, poate nu te așteptai să se încheie. Ia uite, o prietenie, un parteneriat, vă cam lasă mască. Sunteți acuzați pe nedrept în această zi și veți fi nevoiți să puneți niște limite. Dar văd că se lasă cu succes pentru voi. E ca și când vine o situație pe neașteptate, tu ești mai mult decât pregătită să faci față și bineînțeles că odată ce faci față te vei bucura. Dar în același timp cred că vei lua și o decizie. Mă, uite care-i treaba, eu cred că e mai bine să punem stop. Și simt la unii dintre voi că e vorba de o chestie la care cumva tu te așteptai. Știți ce văd eu aici? Că simțeai că se apropie un sfârșit. Dar poate se apropie sau a venit mult prea repede pentru tine. Numai că știți ce, pe unii dintre voi o să vă uimească că faptul că apare o persoană în plus sau că sunteți dați la o parte pentru ceva anume. Apare o a treia energie aici. Pentru cei care sunteți în relații de iubire, posibil să fie o zi în care aflați eventual de o a treia persoană și asta vă lasă mască. Dar văd că, nu știu, parcă lucrurile se rearanjează într-un mod natural, neașteptat, chiar în momentele alea. Pentru că tu ești pregătită de situația asta. Ori ai mai trecut printr-o situație din asta și știi cum să-i faci față, ori este ceva ce ai mai pățit și de-aia știi cum să procedezi de data asta, să fie un pic diferit. Eu văd că ai aici o abordare diferită, mai blândă, mai bună, dar înțepătoare, avem moartea aici, cumva Scorpionul vine și pune cât un pic venin până te lasă de tot fără suflare. Deci tu vei încheia situația asta așa, într-un mod subtil, dar cu victoria de partea ta, pentru că soarele clar pozitivizează citirea pentru tine. E o încheiere de capitol la voi. Nu știu, ori colaborarea cu cineva o închei. E adevărat că cumva te așteptai să se întâmple treaba asta, dar parcă cred eu că se întâmplă mai repede decât te așteptai. Dar să știi că e o mare oportunitate pentru tine. Întotdeauna o spun în citirile mele, o ușă ce se închide, deschide o altă ușă care cu siguranță vine cu lucruri mai bune. Iată, ești sprijinit, sprijinită și
vei înțelege că ești iubit, iubită de Dumnezeu, da? Pentru că vei fi protejată, te pune în gardă, cred că cu o secundă înainte. De parcă, știi, vine un cutremur în viața ta, dar la tine instinctul spune fugi cu 2 minute înainte, astfel încât tu să te salvezi. Și normal că după ce trece momentul să spui, Doamne, deci eu chiar sunt protejat, protejată și am ieșit cu bine din situație. Așa să fie, dragilor. Capricorn. Capricornii în ziua de vineri, 3 noiembrie. 9 de bâte. 9 de bâte este oboseală, stres. Cred că faceți prea multe. V-ați depășit, cred că, nu știu, ori ați luat și din ce au și ceilalți de făcut. Parcă e prea mare sacrificiu și vreți să se încheie. Ar putea să se încheie. Pentru că văd aici că voi faceți, vă sacrificați, ați obosit pentru familia voastră și tot ei sunt cei care parcă vă fac în ciudă. E posibil aici o situație conflictuală în familia ta, legată de bani, poate legată de stabilitatea din familia voastră, dar aveți parte aici de un moment în care cred că vă spuneți oful. Spuneți oful celorlalți și faceți să conștientizeze că e nevoie de suport, de ajutor și că nu doar voi sunteți aici omul de bază, de sprijin. E nevoie și de aportul lor. Aici e o schimbare de macaz la tine. Cred că pui stop pentru că nu mai poți și îi faci să înțeleagă că lucrurile de azi vor sta diferit. Da, închizi un capitol. Știți ce? De azi eu nu vă mai fac aia, nu mai fac aia, nu mai fac ailaltă. Dacă vreți să avem o familie frumoasă, stabilă sau o înțelegere bună la locul de muncă, de azi înainte și voi faceți în egală măsură ce fac eu. Da? Nu mai merge așa. Este o zi în care vei arăta încrederea pe care o ai în tine. Ești pur și simplu ca un magician pentru ceilalți. Lucrurile se transformă în viața ta. E posibil să fie o situație în care te impui chiar și în povestea ta romantică. Eliberează-te de atașamente, pentru că noi de multe ori avem dispoziția să facem tot pentru ceilalți din teama de a nu-i pierde. Hai, lasă că fac eu, ca să nu te superi. Hai, lasă. Păi ce se întâmplă dacă se supără? Nu? Pleacă. Ori tu dacă ai atașamentul puternic, vrei să nu plece. Și de aia te sacrifici pe tine pentru celălalt. Ori în viață e foarte important să ne știm valoarea și să nu ne mai fie frică că rămânem singuri. Mergem mai departe cu zodia Vărsător. Hai să vedem la Vărsători care este mesajul. Pe voi vă îngrijorează aici bucuria, fericirea familiei sau a relației voastre. De ce? Pentru că vă certați. Văd că vă tot certați. Ce o-ți avea, mă, oameni buni aici? Ei bine, grijile tale sunt cumva nefondate. Da, vin din experiența trecutului, dar să știi că vei aborda diferit situația. Tu sau partenerul tău sau oamenii cu care ai de-a face vor veni să-ți spună: băi, uite, hai să facem diferit, mă. Hai, mă, să procedăm altfel, ca să nu mai ajungem să suferim și să vedem încotro va merge situația acum. E aici o clarificare, dacă vrei, a grijilor tale, pentru că te văd atât de îngrijorat că nici noaptea nu închizi ochii bine. Treiul de spade mi-arată suferința ta. Deci tu clar acolo ai multe gânduri care dor. Sau gândurile te fac să doară. Iată confuzia ta. E nevoie să faci o alegere. Și o alegere dificilă pentru tine. E o alegere care cel mai probabil va face o furtună în jurul tău. Crezi că dacă tu vei face alegerea, ceilalți vor comenta, se vor împotrivi și n-ai cum să faci față situației. Vă tot gândiți cum să vă stabilizați, poate finanțele, poate relația, da? Pentru că vorbeam aici de o familie. O discuție
o invitație la o discuție vă poate ajuta să faceți diferit în situația asta și să eliberați. Văd că vei fi în continuare confuză, dar un pic bucurie îți va aduce discuția asta. Vine către tine persoana cu care ai de-a face, cred că te simte îngrijorat, te simte că suferi și își dorește ca relația asta să meargă înainte, da? Nu să dea înapoi. Dar ai răbdare că lucrurile se clarifică. Posibil ca unii dintre voi să nu mai aveți răbdare într-o situație. Dar, iată, se cere acțiune din partea ta, se cere gândire pozitivă, răbdare și credință. Dă-ți voie să vindeci, da, ce ai suferit în trecut. Și divinitatea e pe primul loc. Și credința în divinitate. E ca și când plantezi o sămânță și ești sigur că ea va da rod. Aia este adevărata credință. Nu stai să săpi în fiecare zi să vezi dacă ea va da rod sau nu. Ai săpat, ai pus sămânța și aștepți. Tu știi sigur că Dumnezeu va face ca acea plantă să crească. Bun, mergem mai departe cu zodia pești, dragii mei. Haideți să vedem peștii ce mesaj au în ziua de vineri. 9 de monede. Reușită aici, iată, dai de băut. Ori câștigi niște bani și semnezi un contract. Sărbătorești, da? Sărbătorești o victorie. Aici la voi eu simt că mulți dintre voi o să câștigați posibil un proces în instanță, vi se face dreptate cu ceva, reușiți să recuperați niște bani, ba chiar mai mulți decât vă gândeați voi. Și toată această situație văd că pune capăt unui blocaj. Pentru unii dintre voi, cred că e o schimbare atât de mare încât traiectoria vieții tale de azi înainte se va schimba. Erați puțin blocați între două posibilități, dar posibilitățile astea erau în funcție de un răspuns anume pe care l-ați putea primi în această zi. Este ca și când așteptai răspunsul instanței să știi ce ai de făcut. Totul se deblochează în această zi și vine înspre tine cu o energie atât de puternică de schimbare încât trecutul tău din acest moment va fi punct, dispare trecutul tău total și, nu știu, semnezi un contract nou de muncă, poate unii dintre voi puneți data căsătoriei în această zi, poate unii dintre voi aflați răspuns pozitiv de la instanță și știți clar că viața voastră se va schimba din acest moment. E un moment fericit, să știți, și de reconectare emoțională cu copilăria ta, cu oamenii din copilărie. Poate te reîntâlnești cu familia ta, se face dreptate într-un anume aspect în familia ta. E o schimbare radicală la 180 de grade. Iată, situația ta se va îmbunătăți. Ai încredere că totul se transformă. Și întotdeauna este pentru binele nostru. Fii sau privește situația ca pe o joacă. Privește ca un film, povestea vieții tale. Și întotdeauna cu un happy end. Vă pup, dragilor, și vă urez o zi minunată. Un weekend superb. Pa, pa!